face să creștem. Este o cale de evoluție pentru fiecare și e foarte bine pentru că fiecare avem nevoie de o varietate de modalități prin care să ne dezvoltăm. Pentru că vrem să fim admirate de anumite persoane sau pentru că ne doare ceva și vrem să scăpăm de acea durere. Pur și simplu am venit în tabăra asta să mă las învățată. Sunt deschis să fiu scos din zona mea de confort. Sincer, am venit și să mă relaxez, adică așa am luat-o ca pe un weekend de relaxare, de cunoașterea oamenilor, de învățat lucruri noi.